este de apreciat ceea ce ai făcut. Știu, asta nu înseamnă că nu mai nu este recomandat nimănui să facă aceste lucruri. Și drogurile distrug vieți, da, familii, da, copii, destine. Distrug viața cu totul. Practic, nu mai există. Într-o perioadă grea și asta este. Aceste lucruri există, dar în momentul în care le lași, așa cum a făcut Petru, și el vrea să revină la viața normală, este de apreciat și nu trebuie să-i luăm lui dreptul și să-l condamnăm. Din păcate, cred că este printre puținii care a reușit să se lase, practic, să renunțe la aceste obiceiuri. Pentru că, de obicei, drumul ăsta este un drum care se termină rău. Dar drumul ăsta există. Iar faptul că Petru acum este aici și vrea altceva de la viață este de apreciat, nu trebuie condamnat. Eu te felicit pentru nu-l condamnă nimeni. Nu l-a condamnat nimeni. Nu-l condamnă nimeni. Auzi tu, Gabi, dar tu o vrei pe Ana? Cum mi-am spus și sâmbătă când am fost în gală, da, vreau să intru pentru ea și vreau să o cunosc mult mai bine. De ce nu-l primiți aici în casă și pe... Pentru că există niște reguli pe care trebuie să le respectăm. Castingul este deschis pentru cei care doresc să intre, care nu au mai fost. Gabi a mai fost, a mai avut parte. Nu eu iau aceste hotărâri. Nu avem de unde să știm, cine știe ce o să se întâmple. He, în calea dragostei nicio baie nu-i prea mare. Trebuie să luăm publicitate? Trebuie să luăm publicitate? Trebuie să luăm o scurtă pauză de publicitate. Mulțumim din suflet, Gabi, dacă vrei să mai vorbim despre anumite lucruri, ne spui și rămânești după publicitate. Dacă nu, îți spunem la revedere și mulțumim pentru intervenție. Doamnelor și domnilor, revenim imediat. Nu știu cum să interpretez.